Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi acest videoclip. Hai să vedem, dragii mei, mesaje, ce trebuie să știți. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Bun, avem 2 de bâte, regele de spade. Deci cineva aici care are niște planuri, are niște strategii, însă văd clar și o persoană care se află într-o așteptare. Deci cineva care stă și se gândește. Să te sun, să nu te sun, să merg sau să nu merg, să iau decizia sau să nu o iau. Însă regele ăsta de spade spune despre o persoană puțin vicleană sau despre o persoană care este foarte rațională. Unii puteți avea legătură și cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Da? Este o persoană cu uniformă aici sau este o persoană ceva mai dură. Unii poate aveți legătură cu o instituție publică. În plan personal avem 7 de cupe. Ei, aici foarte multe gânduri pe care le ai, foarte multe opțiuni. Da? Poate ești într-un moment în care nu mai știi ce să crezi. Da? Poate nu știi pe cine să alegi, poate nu știi încotro se îndreaptă viața ta personală. Însă ce mai văd aici este că unii dintre voi puteți să vă aflați într-un moment în care vă bucurați așa de tot ceea ce este în jur. Dar văd și pe cineva care se află în fața unei alegeri. Da? Și persoana asta nu prea știe ce e cu viața sa. Ce urmează? Lumea. Da, deci urmează aici o eliberare. O eliberare. Poate să însemne și o legătură cu zona străinătății. Deci poate te gândești să pleci undeva și încă n-ai găsit locația sau încă nu știi dacă să te duci sau nu. Pe de altă parte, văd aici faptul că această stare de indecizie, da? Aceste iluzii, da? Se duc. Hai să vedem despre ce este vorba. Și începem cu 7 de cupe. Poate e regele ăsta de spade care nu știe pe ce lume trăiește. Cavalerul de spade. Aici cineva se pare că a reacționat într-un mod ciudat și te-a pus într-o situație în care nu prea știi ce să alegi sau nu prea știi încotro să te duci. Cineva a reacționat într-un mod total neașteptat, total diferit. 5 de bâte. Deci văd aici o agitație, cineva e agitat. Poate a fost o ceartă, poate a fost o discuție, niște lucruri care s-au zis și care poate te-au lăsat așa în această stare, da, de 7 de cupe, de indecizie. Hai să vedem ce urmează, ce e cu lumea aici, că lumea poate să aducă și eliberare din povestea asta. Și a ieșit moartea și cu marele preot. O legătură cu zodia Taur, zodia Scorpion. Deci aici ce văd eu foarte clar este că urmează să se ia o hotărâre, fie în legătură cu o relație serioasă, da? Pentru că aici văd oarecare ceartă, agitație, concurență. Și e cineva aici care e foarte serios, da? Și știu acum, fie este o relație care se închide, fie unii e posibil să vă întâlniți cu un prieten sau cu o persoană dragă care să vă deschidă mintea. În alte cazuri este vorba despre o resetare, da, care poate avea legătură și cu zona străinătății. Da, dar e o decizie aici pe termen lung. Fie este vorba despre o relație veche, o prietenie veche și acum se ia o decizie și continuați prietenia, relația sau vă separați în alte cazuri. Da? E un profesor, un mentor, e o persoană pe care tu o respecti și care se pare că ia o decizie. Și are legătură, uite, cu o situație în privința căreia, nu știu, a stat, a așteptat, a analizat lucrurile. Pentru cei singuri, uite, poate să apară acum cineva, este o persoană serioasă, sigură pe ea, care merge pe principiu ori e albă, ori e neagră și e cineva care vrea ceva serios, stabil, da? Nebunul, aoleo! Nebunul, steaua și cavalerul de monede, o legătură și cu un vărsător. Deci e clar aici că tu urmează să primești o ofertă serioasă, o ofertă bună. Poate să fie și o întâlnire cu un prieten care îți dă un vibe bun, care te ajută.
Dar eu așa văd, da, pe cineva serios, sigur pe el, parcă e cineva care vine cu un cadou către tine. E cineva, uite, care lasă în spate o indecizie. Apoi, 8 de spade. Na, aici văd un oarecare stres. E ca și cum te concentrezi foarte mult pe bani sau pe muncă. Unii poate aveți de rezolva niște chestiuni legale, dar mai văd aici că parcă te simți ca la închisoare într-o situație anume. Și apoi avem temperanța, o legătură cu zodia Săgetător, dar și faptul că tu reușești să echilibrezi o situație, reușești să te împarți aici între două locuri de muncă, două situații, reușești să vindești ceva, reușești să repari o situație anume. Poate avea legătură cu un blocaj financiar care, uite, ușor, ușor se rezolvă. Unii poate aveți legătură cu zona medicală, cu temperanța aici. Hai să vedem. 8 de spade. 5 de cupe, da? Deci sunt niște regrete aici. Ceva se rupe, ceva se închide, doar că na, cărțile zic să te concentrezi pe ce poți să faci acum, să lași ce s-a spart, da? Paharele sparte nu mai pot fi reparate. Uite. Tu trebuie să te uiți către pasiunea asta pe care o ai. Da? Poate unii dintre voi ar fi cazul să vă mai și odihniți, să vă mai și relaxați, să mai faceți și lucruri pentru sufletelul vostru. Apoi avem temperanța. Ia să vedem noi ce cu temperanța. 5 de monede. Da, aici poate să fie și un moment în care abandonezi acest stres, da? Uite, pentru a merge să te relaxezi, să te simți bine. E ca și cum cineva îți spune, uite, nu vrei să ne vedem și tu zici, băi, oricum nu pot să mai lucrez, nu mai merge sau hai să merg să ies sau să fac chestia respectivă. Ce mai văd aici e că, nu știu, fie te gândești să investești niște bani pe partea de sănătate sau pe partea ta de liniște, pentru că poate să fie și asta. 10 de bâte, 4 de cupe. Deci aici se pare că urmează o perioadă puțin aglomerată. Da? Poate ai multe activități de făcut, poate ai multe cumpărături. Da? Însă 4 ăsta de cupe zice despre plictiseală, despre oboseală, despre o pauză, simt eu. Chiar trebuie o pauză aici. Știi cum e? După o pauză ai mintea mai limpede. Mai vreau o carte. Parcă se negociază ceva. Ia uite, îndrăgostiți și 8 de monede. O legătură cu zodia Gemeni. Știu, poate e cineva de pe la muncă, da, care încearcă să se apropie de tine, că avem aici cavalerul de cupe. Unii v-am zis, e ca și cum primiți o invitație, primiți o veste de la cineva și ziceți, uite, hai să mai lăs treaba cu banii deoparte, hai să mai lăs activitățile astea deoparte, să merg să mă relaxez. Da? Hai să vedem surpriza. Surpriza e magicianul și cu nebunul. Aoleu. Surpriza ține de nu știu, cineva care își pregătește eliberarea. Surpriza ține de un nou început, o nouă persoană. Cineva care vrea să meargă pe un nou drum, o resetare. Magicianul. Ia să vedem noi ce e cu magicianul ăsta. Ce vrea să zică. 9 de spade, avem aici valetul de monede. Deci cineva care, nu știu, are legătură cu un stres pe care îl ai în legătură cu un examen, în legătură cu zona studiilor sau e ceva legat de o persoană nouă, un nou proiect, un nou început. Poate este o persoană care se află la început de drum. Nebunul. 6 de monede. Deci surpriza e, nu știu, niște bani pe care îi primești. Un cadou pe care îl primești. Cineva care se eliberează de niște cheltuieli mai poate să fie. Hai să vedem încă o carte. Și cu nebunul ăsta aici. Marea preoteasă. Deci niște secrete.
niște secrete. Mai vreau o carte. 9 de bâte. Deci surpriza e că cineva aici parcă, nu știu, este temător în a-ți spune ceva, în a acționa. Pentru că, uite, avem un rege de spade, faetonul, regina de cupe, 7 de spade. Deci aici e un rege de spade care știe că a comis-o, știe că a mințit, a trădat. Deci tot regele de spade ăsta e. Poate ăsta îți face surpriza. Sau surpriza poate să vină din partea unei instituții publice, din partea unei persoane cu uniformă, mai poate să fie. Da? Totuși, ce văd eu că toată povestea asta parcă are legătură și cu viața privată, pentru că avem un 7 de cupe care a apărut în plan personal și avem și un 2 de bâte care e, uite, e aici cu regele de spade. Deci, surpriza are legătură cu o situație incertă, da, care durează de mult timp. Sau are legătură cu o călătorie pe care vrei să o faci, dar nu știi încotro. Nu știi încotro. Iar uite, la bază avem 2 de cupe, 8 de bâte, luna, deci o bucurie mare aici, poate la o vreme de seară. Hai să vedem și tarotul meu ce zice, da, cu magicianul și cu nebunul. Deci cineva își pregătește eliberarea, cineva pregătește ceva. Iar a ieșit, uite, s-a dus cartea exact în plan personal. Deci gelozie avem. Cununie, relație. Gelozie, cununie, relație. Și avem așa, persoană vicleană și bani puțini și supărare. Da? E cineva aici care e puțin viclean, da? Și cu magicianul și cu nebunul, deci e cineva care face o nebunie totală. E o veste ciudată legată de o casă, de o instituție publică. Poate vine cineva și îți zice că are niște probleme într-un contract, într-o relație. Și avem realizarea dorințelor și noroc. Un noroc mare, un cadou, un prieten sincer, cineva care vrea să te revadă, da? Deci, uite, e cineva aici care vrea să te revadă, cineva care vrea să reia legătura cu tine. Ia să vedem noi și acest oracol ce zice, că e interesant. Deci, cineva pregătește un anumit lucru. Și simt eu că urmează 24 de ore extraordinar de intense din punct de vedere emoțional sau poate chiar cu evenimente importante, poate să fie. Surpriza vine de la un suflet pereche, un copil sau o persoană mai tânără, o persoană inocentă, succes, carieră și o femeie tânără. Deci, nu știu, poate să însemne aici și o nouă colaborare, o nouă persoană sau surpriza poate să vină de la un coleg de muncă. Da? Cineva care acționează într-un mod nou. Și uite, e un triunghi. E o alegere. Deci, bani, noroc, finanțe, un rege de gheață, un șef, un antreprenor. Deci surpriza ține de poate o persoană stabilă financiar sau cineva care îți face un cadou. Da? Poate niște discuții aici, importante. Pentru că, uite, avem iubire sinceră, casă, relație serioasă, o întâlnire, familie. Da? Surpriza e că poate cineva vrea să te revadă sau cineva vrea să-ți propună ceva stabil. Pentru că, așa cum am zis, aici, în plan personal, e un haos total, doar că lucrurile se rezolvă, se calmează. Și iar a apărut nebunul. Hai să vedem noi ce eveniment s-ar putea întâmpla. Că eu simt că e un eveniment care nu ține nici de tine, nici de persoana asta care îți face surpriză. Hai să vedem ce eveniment. Cineva care vrea să te revadă. Cineva înlăcrimat, supărat.
Sau cineva care ți-a adus lacrimi. Boală. Drum lung. Și o bucurie mică. Da. Și iar mi-apare bărbatul ăsta și cu musafiri. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile. Iar dacă vrei o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând pe aplicația gratuită Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.